Avem locuri frumoase, care merită văzute și cunoscute. Chiuieștiul este o așezare pitorească de oameni harnici și inimoși, localizată în nord-vestul județului Cluj, la limita cu județele Bistrița-Năsăud, Sălaj și Maramureș. Chiar este o vorbă pe la noi care spune că atunci când cântă cocoșul de pe dealurile Chiuieștiului, se aude în 4 județe, ceea ce este adevărat. Centrul comunei este la 80 de km nord-est de municipiul Cluj-Napoca și 20 de km nord de municipiul Dej. Este o localitate întinsă pe o suprafață de 112 km pătrați de-a lungul văii Sălătrucului, văii Măgojii și văii Strâmbului. Satele care se unesc pentru a alcătui o singură comunitate sunt 7: Chiuiești, Măgoaja, Strâmbu, Huta, Valea lui Opriș, Dostul Bricii și Valea Cășierului. Satul Valea Cășierului este un loc deosebit. Călătorului care ajunge aici, deschizându-i se în față un peisaj minunat, creat de firul lin de apă, de fânețe, păduri și dealuri. După aproximativ 2 km de drum pe Valea Cășierului, se arată ochiului îmbucurat de priveliște Mănăstirea Cășiel, un loc binecuvântat unde călătorul găsește liniște și pace sufletească. Mănăstirea a fost construită în anul 1765 de Filip Pahomie Georgiu, după tradiție pe pământul său, pe cheltuiala sa și cu mâinile sale. Filip, călugărul, venit din Moldova, a ridicat lăcaș de rugă o căsuță de bârne, care în 1823 a fost mistuită de flăcări. Pe locul ei, creștini din Cășiel au înălțat un nou lăcaș de rugă care sluja simultan ca biserică a satului și a mănăstirii. La câțiva ani după unirea cea mare din 1918, bisericuța s-a năruit sub povara celor 100 de ani. În 1925, urmașii celor care în 1823 au înălțat a doua bisericuță pe temeliile puse de Pahomie, au cumpărat biserica din lemn a satului Dumbrăveni și au instalat-o pe locul celei ruinate, împodobind-o cu o frumoasă pictură. În primăvara anului 1955, în viața mănăstirii a început o nouă etapă. Au fost aduse călugărițe de la mănăstirea Timișeni, Surpatele și Toplița, originare însă din satele învecinate, care, sub conducerea stareței Man Teofila din Boiereni, vor trăi în rugă și nevoință până în 1957, când autoritățile au desfințat mănăstirea. După Revoluția din 1989, s-au deschis noi perspective vieții monahale de pe Cășiel, atât de des și de mult întreruptă. La 14 septembrie 1991, episcopul vicar al Vadului, Feleacului și Clujului, Irineu Pop Bistrițeanu, a instalat-o pe monahia Varvara Georgiu de la mănăstirea Râmeț, județul Alba, dar de fel din Huta, ca stareța mănăstirii. Aceasta a reușit, cu contribuția credincioșilor din mai multe parohii, să înzestreze mănăstirea cu o nouă și frumoasă casă monahală în care sunt 15 chilii, noul paraclis și anexe gospodărești. În incinta ansamblului monahal funcționează ateliere de pictură și croitorie. Părintele duhovnicesc este cuviosul părinte Serafim Bădilă, un om cald, vesel, chiar jucăuș, ca un copil ce dovedește faptul că sfinții sunt niște copii mari. Sfătuiesc pe oricine să vină la această mănăstire pentru a găsi un moment de liniște și înălțare sufletească, un refugiu de la mulțimea grijilor, nevoilor și lipsurilor pe care le întâlnim la tot pasul fiecare dintre noi trăind pe pământul acesta.